guys, bine ați venit sau ați revenit pe canalul meu de YouTube. Astăzi facem un book haul de la Bookfest. Asta pentru că anul acesta am reușit să merg în 2 zile, sâmbătă și duminică. Și a fost o experiență minunată, am fost la foarte multe edituri. Ba chiar la o editură am stat o oră la coadă și o să stau să vă povestesc mai multe pe parcursul acestui videoclip. Dacă vă place videoclipul, nu uitați să dați un like, să vă abonați la canalul meu dacă nu ați făcut-o deja. Și nu uitați că pe mine mă găsiți și pe Instagram și pe TikTok și aveți linkuri în descrierea acestui videoclip. Acestea fiind spuse, haideți să trecem la cărți pentru că sunt destul de multe. Anul acesta am reușit să pun mâna pe 10 cărți noi, de care sunt super încântată și pe care abia aștept să le citesc. Prima oară am ajuns la editura Storycraft Publishing, de unde am plecat cu 3 cărticele. Pe 2 le-am luat în prima zi și pe cea de-a 3-a în ultima zi. Asta pentru că am fost și la niște lansări și am vrut să am semnăturile autorilor pe ele. Prima dintre ele este noua apariție a Ștefanii Chelsău și anume Mai e ceva ce nu ți-am spus. Am citit cartea și vreau să vă zic că mi-a plăcut enorm, vă recomand din suflet și credeți-mă, merită din plin să încercați cărțile autoarei, scrie genial și pur și simplu atunci când începi să citești o carte de la ea, nu vrei să o mai lași din mână, vrei doar să o citești și să te bucuri de ea. Așa că vă zic că eu i-am dat 5 steluțe din 5 și o să vă las sinopsisul în cazul în care sunteți curioși, dar cu siguranță este una din recomandările mele. De asemenea, vreau să-i mulțumesc Ștefanei pentru semnătură, înseamnă foarte mult pentru mine și a fost o mare bucurie că m-am putut întâlni cu ea la Bookfest. Apoi am plecat cu un romantasy pe care îl aveam pe TBR de multă vreme. Cred că la începutul anului l-am pus pe TBR și anume este chiar cartea Player, Luna de Foc și Merele de Aur de Alina Skylark. Un joc, 7 jucători, 3 vieți, nenumărate morți. Sună incredibil și abia aștept să citesc această carte. Este puțin cam grosuță, dar cred că se va parcurge foarte repede, fiind un romantasy și e ceva cu gaming, din câte știu, deci sună super interesant și n-am mai citit nimic de genul acesta, deci sunt tare curioasă și sper să-mi placă. Și ei bine, o să vă las și vouă sinopsisul în cazul în care sunteți curioși de ea, ca să vă puteți face o idee despre ce este vorba. Și ultima carte de la editura Storycraft a fost un thriller la care vreau să ajung de când am auzit că se publică. Este Băiatul din vis și secretul ucigașului de Rebecca Sala. Este un thriller super interesant, am citit sinopsisul și îmi place enorm cum sună. Zice aici, dacă îți plac romanele lui Holly Jackson, vei iubi povestea asta. N-am citit nimic de la acea autoare, însă am în plan vara aceasta să citesc câte ceva de la ea, așa că printre cărțile lui Holly Jackson o să strecor și această lectură, care este destul de scurtă și care cred că se va parcurge destul de repede. Aveți aici și sinopsisul ei. Și bine, nu puteam să trec și pe la standul E12, adică la cei de la BookBite, la care am plecat cu 2 cărți. Ei bine, prima carte este chiar Crăciunul în viitoarea familie Cooper, o novelă din trilogia Apartamentul 13 de Roxana M. Vârjoghe. Nu știu dacă puteți vedea, dar aici lângă mine am trilogia și am citit primele 2 volume și mi-au plăcut foarte mult. Primul a primit de-a mea 5 stele din 5, iar al doilea cred că undeva la 4 sau 4,5. În orice caz, abia aștept să ajung vara asta și la volumul al 3-lea și după aceea și la această novelă. Vreau să-i mulțumesc Roxanei pentru toate cuvintele frumoase și de asemenea vreau să vă arăt cât de frumos arată paginile. Mi se pare că arată genial. De fapt, toate cărțile de la BookBite arată superb. Și apoi, vedeta sau una dintre vedete este chiar această frumusețe scrisă de Ștef Năstase și anume Clara. Clara este un thriller pe care abia aștept să-l citesc și pe lângă sinopsisul care sună superb, absolut superb. Nu sunteți pregătiți pentru asta, dar uitați-vă și voi cum arată paginile. Wow, absolut wow și avem aici o pereche de ochi care e cu noi. Abia aștept să citesc cartea, v-am zis, arată superb. De asemenea, am aici și semnătura autoarei. Mai pot de nerăbdare să citesc această carte, am auzit atâtea păreri bune și abia aștept să ajung și eu la ea.
Însă până atunci o să vă las cu un sinopsis, pentru că poate vă convinge și pe voi și facem un body reading împreună. Apoi am dat și o tură pe la cei de la editura Corint și au avut foarte multe reduceri de tipul happy hour și pentru că sâmbătă am stat cred că până în jurul orei 7 seara acolo, am prins și eu ofertele și n-am putut să plec fără aceste două cărți. Prima dintre ele este chiar Pe mâna sorții de Hannah Bonam Young și probabil după această supracopertă nu vă dați seama despre ce carte este vorba, dar e bine, este această carte pe care cred că ați văzut-o măcar o dată pe Instagram, este destul de populară și personal nu auzisem neapărat păreri multe despre ea și nici nu era neapărat pe tibiarul meu, dar a fost așa o întâmplare la Bookfest. Mi-a plăcut foarte mult supracoperta, trebuie să recunosc, și am decis cu câteva fete să facem un body reading la această carte, așa că dacă o aveți în bibliotecă, scrieți-ne pe Instagram și stabilim o dată care vom citi împreună această carte. Dar nu știu cât de mult îmi va plăcea, asta pentru că după ce am cumpărat-o m-am informat și am văzut cam ce tropuri are. Este genul acela de romans care neapărat mi-ar plăcea mie, dar sper că această carte să schimbe tiparul și să-mi placă mult. Asta pentru că este și destul de grosuță, sau așa mi se pare mie, are în jur de 400 de pagini și, ei bine, o să vă las și vouă sinopsisul. Vreau să vă spun că sună foarte bine și una din autoarele mele preferate o recomandă, deci eu zic că va fi o carte destul de bună. Următoarea carte și ultima de la Corint este o carte care a fost populară cred că undeva prin 2019-2020 sau undeva pe acolo. Bine, vorbesc despre cartea Orașul Oaselor, primul volum din seria Instrumente Mortale de Cassandra Clare. Este o carte pe care eu am văzut-o undeva prin 2020-2021 foarte, foarte mult și știu că la un moment dat nu se mai găsea în ediția aceea pe care eu o voiam, hardcover, și nici acum nu se mai găsește, cred că nu o mai tipăresc sau ceva de tipul acesta și nici n-am mai găsit-o nicăieri. Sincer, cred că în ultimii 2 ani am și uitat de ea, însă când am văzut-o la Bookfest am zis, asta este ocazia mea, vreau neapărat să citesc această serie, vreau să citesc ceva de la autoare, pentru că este o autoare tare apreciată, tare iubită, vreau neapărat să o descoper și vreau să încep cu această serie. Sper să găsesc toate volumele și vreau să găsesc toată seria în formatul ăsta. Arată foarte interesant, îmi place foarte mult cotorul, mi se pare că acesta este cel mai frumos în comparație cu copertele, însă o să vă las și vouă sinopsisul. Știu, am citit acum multă vreme, nici nu mai știu despre ce este vorba, nici o să fie o nouă aventură pentru mine pe care abia aștept să o descoper și acestea fiind zise, uitați aici și sinopsisul. Nu se putea să plec fără o carte de la editura Litera și mi-am luat o carte pe care chiar o aveam pe TBR de multă vreme, dar nu știu nimic despre ea, adică din câte am citit așa sinopsisul printre rânduri, că asta să mă uit neapărat cu atenție, am văzut că avem parte de un sports romance și destul de scurt și abia aștept să văd despre ce este vorba cu adevărat. Ei bine, am aici cartea Tura de noapte de Annie Crown, carte pe care am văzut-o la Bookfest și nu mi-a venit să cred că s-a tradus și nici nu știam că se va traduce neapărat, însă era pe TBR-ul meu încă de când era în limba engleză și vreau să vă arăt cum arată paginile, arată pur și simplu superb. Îmi place că avem elemente de tipul cărți și mici de basket, elemente care reprezintă personajele pentru că ea iubește să citească și el e capitanul echipei de basket al universității, dacă nu mă înșel. Ei bine, am început cartea, nu am citit mare lucru, am ajuns la pagina 24, însă o să vă țin la curent pe Instagram în legătură cu ea și momentan pare foarte, foarte interesantă și îmi place foarte mult că protagonista citește cărți romance spicy. Anul ăsta la Bookfest am ieșit un pic din zona mea de confort, nu mi-am luat cărți din același gen și asta poate să demonstreze achiziția mea de la editura Nemira. Mi-am luat o carte. Este ceva ce eu nu credeam că o să citesc prea curând, nu mă vedeam pe mine citind astfel de cărți, însă am aici o manga. Da, mi-am luat o manga, mi-am luat cartea Fata de dincolo, care a fost recomandarea Bookstopiei, care îi mulțumesc foarte mult și care mi-a și semnat cartea. Mulțumesc tare mult, Andreea, ești minunată și abia aștept să citesc cartea, care sună foarte bine. Am răsfoit-o puțin, nu m-am uitat neapărat cu atenție,
Însă ilustrațiile arată ceva de tipul acesta, par foarte, foarte interesante și rău pentru că îmi vine în mod normal să țin cartea așa când ar trebui să o țin așa, dar abia aștept să încep această zonă, să merg și spre manga pentru că mi se pare că sunt niște cărți foarte interesante. Nu neapărat pe gustul meu, pentru că nu mă uit la anime-uri, nu mă uit neapărat la chestii de-astea, mă mai uit uneori la seriale coreene, dar asta puțin mai rar. Însă cartea asta sună bine și eu zic că va fi pe gustul meu. Singura problemă cu ea este că este un prim volum dintr-o serie și nu m-am gândit la Bookfest să-mi iau și volumele următoare. Însă dacă sunt traduse, probabil o să urmeze o comandă imediat cum termin această cărticică. Și ultima și nu ce din urmă, cartea pentru care am așteptat o oră la coadă la standul editurii Epica este o frumusețe sau nu, acum depinde pe cine întrebați. Dar este un dark romance super cunoscut, care a făcut furor pe BookTok foarte multă vreme și cu ocazia faptului că a fost tradusă, probabil o să fie controverse și la noi în România. Însă avem aici Little Stranger, care arată superb. Personal mi se pare că arată superb, cu aceste margini negre. Mi se pare că o carte de tipul acesta merită niște pagini negre simple, nu știu, nu voiam neapărat ceva complicat cu păianjen, tarantule, ce-or fi. Însă sunt atât de curioasă să-l cunosc pe Malaki cu ocazia aceasta. Nu știu dacă o să-mi placă, pentru că este o carte destul de crazy din câte am înțeles și eu am citit din sfera asta dark romance, am citit Butcher and the Blackbird și citesc în momentul de față alte cărți dark romance, dar nu sunt atât de dark cum e aceasta, așa că nu știu, sincer nu știu să vă zic dacă o să-mi placă sau nu, probabil o să vorbim pe TikTok mai mult despre ea, însă rămâne de văzut cum o să fie, sunt tare, tare curioasă de ea, dar în același timp mă aștept să nu fie o carte de 4 steluțe, 3 steluțe, să fie o carte slabă, mă aștept la chestia asta, pentru că din câte am înțeles nu prea are plot, nu prea are acțiune, se vorbește foarte mult despre personaje, despre interacțiunea asta dintre ei, așa că sunt curioasă, foarte curioasă să descoper această carte, mai ales că am stat, după cum am zis, o oră la coadă. Era dita mai coada, toată lumea își cumpăra Little Stranger sau Goticana, cred că se numește noua carte de la Runix. Sper că nu greșesc. O să vă las aici sinopsisul, dar vă avertizez, nu începeți cu cartea asta dacă vreți să începeți sfera asta de dark romance. Cam acestea au fost cărțile cu care eu m-am întors de la Bookfest, abia aștept să le citesc pe toate, să vă povestesc și vouă despre ele. Acestea fiind spuse, nu uitați să mă urmăriți pe Instagram, TikTok și Goodreads, acolo unde sunt mult mai activă decât pe YouTube. Și, ei bine, noi ne vom revedea la videoclipul următor. Pa, pa!